at base. Snapshot. Snapshot. Sniper. Hei, salutare tuturor, eu sunt CS Strike și bine v-am găsit la o promovare a unui prieten. Numele lui este Radu și s-a apucat desigur de YouTube. Momentan el are decât 73 de subscriberi, face videoclipuri cu Halo 5, Call of Duty Black Ops 3 și Fallout 4. Eu v-aș ruga să intrați pe canalul lui, să dați un like, un share și un subscribe. Și aș vrea să vă mai anunț în legătură cu giveaway-ul pe care l-am făcut cu cele 3 conturi de Minecraft Premium. Din păcate nu i-am făcut și extragerea. Am văzut că s-a strâns persoane destul de multe și o să fac extragerea cred că peste o săptămână. Eu v-aș ruga să intrați pe canalul lui Radu, este super tare, calitate Full HD. Eu am fost CS Strike și ne auzim data viitoare.